Salutare tuturor! Astăzi vă voi arăta cum trebuie pregătite pistoanele pe care le vom folosi într-un motor care este destinat unui regim motorsport. În cazul nostru, curselor de drag racing. În primul rând vreau să vă spun că această operație nu este necesară sau indicată motoarelor care vor funcționa în regim stock. Anumite măști de mașini din fabrică vin cu pistoane care au o ungere a segmentelor mai bună, iar aceasta în regim motorsport este vitală. Această ungere constă în două sau mai multe orificii, prin care uleiul ajunge din baia de ulei la segmentul de ungere. În cazul de față, avem niște pistoane care nu au aceste orificii deschise din fabrică și asta vom încerca să facem noi astăzi. Pentru a înțelege mai bine cum circulă uleiul, am selecționat un piston pentru a ne fi mai ușor să ne facem o idee. După cum vedem pe acest piston secționat, avem un canal prin care intră și iasă uleiul aruncat de această diuză cu o anumită presiune atunci când pistonul coboară la baza cilindrului. Această diuză, care este montată la baza cilindrului, aruncă ulei în continuu sub fusta pistonului. Uleiul ajunge la bolțul pistonului și mai intră pe acest canal unde unge segmentul de ungere, iar surplusul curge înapoi în baia de ulei pe acest canal. Deci el intră pe aici, din această diuză, intră pe o parte și iasă pe cealaltă parte. Pentru că noi nu avem acele canale deschise pentru ungerea acestui segment, uleiul intră și iasă fără a avea vreun efect asupra segmentului. Bineînțeles, atunci când pistonul urcă în cilindru, această diuză udă pereții cilindrului cu ulei și se face totuși ungere, însă, cum am mai spus, aceasta nu este suficientă atunci când motorul este folosit în regim de curse. Avem aici 3 modele de pistoane cu coduri de motor diferite. Două dintre ele sunt 198 valve, iar celălalt este 2008 valve. După cum vedem, pe acest piston, care este 198 valve, avem aceste 4 semne unde ar fi trebuit să fie găurile de ungere pentru segment. Două într-o parte, iar două în partea opusă. Pe celălalt piston, tot 1,9 valve, nu mai avem aceste semne, dar ne vom ghida după cele de pe acest piston și vom face 4 găuri exact în poziția în care sunt semnele pe acesta. Înainte să dăm semne pentru găurire, o să vă arăt o mică diferență de care trebuie să ținem cont. După cum vedem pe acest piston secționat, în partea prin care este alimentat cu ulei acest canal, în partea aceasta cu fanta, canalul este la același nivel cu canalul segmentului. Deci vom da cele două găuri perfect drept. În cealaltă parte, canalele sunt puțin decalate. După cum vedem, canalul pleacă puțin în diagonală. Și va trebui să dăm celelalte două găuri în diagonală. Deci va trebui să ținem cont de chestia asta. Da? Se vede aici clar că este drept, putem să dăm gaură drept și vom ieși bine. Iar aici trebuie să mergem puțin în diagonală cu cele două găuri. Deși canalul segmentului are undeva la 3 mm, peste 3 mm, vom folosi un burghiu de 1,5, da? Pentru a nu risca să atingem pereții pistonului, să atingem aceste margini. Trebuie să fim foarte atenți când dăm gaură, să mergem cât mai drept, să nu atingem aceste margini
unde trebuie să stea segmentul. Ok, urmează să facem semnele pentru cele 4 găuri pe acest piston. Am măsurat celălalt piston. Diferența între cele două găuri este de aproximativ 40 de mm. O să facem și noi aproximativ semne. Încercăm să facem cât de cât egal pe amândouă părți. Ok, cam așa ar trebui să ne arate. În această zonă vom avea și noi punctate găurile. Facem și pe cealaltă parte. Ok. Vom lua punctatorul și vom face cele 4 semne. Încercăm să stăm cât mai pe centru. Una. Două. Trei. Și cea de-a patra. Acestea sunt semnele. Ok. Acum urmează să facem găurirea. O să facem cu o bormașină manuală. Nu o să facem cu cea de bancă, pentru că burghiul este foarte subțire, riscăm să rupem un piston și nu vrem asta. Ok, o să prindem pistonul în menghină și o să punem burghiul și o să dăm găură. O să începem găurirea. Prima dată vom face cele două găuri care sunt în partea cu fanta, deci acestea sunt drepte, da? Să nu uităm să ținem cont de chestia asta. Aceasta este una. Ok, am făcut și cele 4 găuri. Acum o să încercăm să vedem dacă au vreun efect. Ok, o să facem o probă acum cu un VD40, pentru că ăsta l-avem la îndemână. Să
Să vedem dacă băgăm pe orificiul de alimentare, pe canalul de alimentare cu ulei, dacă băgăm VD40, o să vedem dacă se umezește canalul de ungere al segmentului. Da, după cum vedem, curge pe toate părțile. Ceea ce înseamnă că funcționează. După cum vedem, pistonul este, canalul segmentului este acum umezit. Asta înseamnă că orificiile pe care le-am făcut își fac treaba. Cam asta a fost. Cam asta este operația de deschidere a căilor de ulei pentru segmentul de ungere. Ne vedem data viitoare la următorul videoclip.